Înainte să înceapă episodul ăsta, trebuie să facem o chestie rapidă, pentru că altfel vom scăpa de... va pleca de ceva acestui clip, și anume cățeaua, care tot zgârie ușa să plece. Tesi, salută lumea, salut lumea, Tesi, încă de recunoștință. Ajutor! Recunoștință. Pipi, pipi pupu, pipi pupu. Acum voi da drumul ca să nu terorizez, ca să aveți un ansamblu corect al clipului. Avem și o notificare pe Facebook, mulțumesc, mamă! Domnișoara a plecat. Putem să începem un video pe care n-am idee cum o să-l facem mai exact, dar este despre povestea unui câine adoptat, și anume câinele care tocmai a părăsit camera. Cana este goală pentru că voiam să o umplu, dar dacă deschid ușa, nu o să mai scap de Tesi. Deci va trebui să rămânem cu o cană goală și cu un jurnal în care mi-am notat niște chestii despre chestia asta cu... despre chestia asta, mi-am dat niște chestii despre chestia asta. Nu edita asta de la edit, te văd dacă edite asta. Nu știu, clipul ăsta e mai ciudat pentru mine de făcut, așa că nici n-am idee cum să-l fac mai exact, dar e la suflet. După ce m-am uitat prin jurnal și am realizat că eu despre Tesi de fapt n-am făcut niciodată clipul ăsta, și pentru că ați votat povestea câinelui, și anume Tesi, mi-am dat așa o idee să intru prin calculator să mă uit prin toate pozele pe care le-am de păhălăuș, de prin 2014 chiar. Da, m-a lovit nostalgia drept în suflet, așa că am să vă spun mai exact, pentru măcar ăștia care sunteți curioși. Nu știu dacă o să vă uitați la clipul ăsta vreodată, dar pentru cei care chiar sunteți curioși și sunteți interesați de povestea lui Tesi, unui câine abandonat, cam așa vine. Și la final ne uităm și la poze, sau pun niște ilustrații pe ecran în timp ce vorbesc, n-am nicio idee. Da, la final sigur ne uităm la poze, cel puțin eu, dacă nu uitez partea asta la o parte. Păi să începem cu începutul. Cred că momentul în care am găsit eu pe Tesi era și vremea imediat de după examenele din a 8-a, în aceeași vară, după ce le dădusem pe toate și așteptam rezultatele. Cred că cam pe atunci urmam și o dietă. O dietă inventată pe secundă de mătușa mea de la momentul respectiv, care își luase un storc... n-are nicio legătură cu... adică, bara are legătură cu povestea toată chestia asta. Își luase un storcător din America, nu știu care era șmecheria, dar avea așa un fetiș cu storcătorul ăla să facă la toată lumea sucuri. Vreți un jus? La licele, la toată lumea, la taică-mea, la maică-mea, la oricine trecea pe lângă ea. Vrei un jus? Zici că își făcuse magazin de jusuri. Tocmai ce a apărut și un juicer în mall-ul de la Vâlcea pe atunci, și ea era foarte entuziasmată să facă jusuri la toată lumea. Le făcea din morcovi, rodii, nu mă știu ce dracu punea pe acolo. Ideea e că era roșu și scârbos, dar din cauza jusului ăla, eu am ajuns la ea într-o seară ploioasă, ieșisem din casă, ajunsem de la... nu știu exact, la karate pe vremea aia, făceam karate. Ajunsem acasă, mă sună ea și spune: auzi, vrei un jus? Bă, și am zis da, dar nu știu ce am zis da, pentru că în seara aia cred că trebuia să mă joc LOL cu câțiva din clasă. În fine, m-am îmbrăcat și m-am dus eu prin ploaie. Începuse ploaia, nu știam că o să plouă de fapt, dacă țin bine minte, pentru că nu-mi luasem nici umbrelă, nici nimic la mine. Eram îmbrăcat de vară cu tricou și Adidas și atât. Eram în kilos, desigur. Mă ridic, ies pe ușă, începe ploaia, pe la jumătatea drumului, mă apropii, mă mai sună ea: bă, ai ajuns, bă, ești pe drum, bă, nu știu ce. Mătușa mea nu vorea cu bă, dar o să adaug eu bău de la mine, din cauza calității jusului. Și ajung acolo, în fața blocului. Când mă sună ea, mă opresc să o întreb numărul de la interfon și să-mi sune că nu-i mergea interfonul. Nu știu care era toată șmecheria aia, că dacă suna mai interfon, ea trebuia să apese două butoane și unul dintre ele se stricase. Și cât timp o sunam eu, cât țârăia telefonul, țâr, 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 aud un schelălăi, ceva de prin o tufă din stânga unde e un cabinet medical, acum cred. Mă uit, câini vagabonzi au mai fost prin zona aia, deci nu mă așteptam să fie ceva la ananghie, să zic așa. Mă uit, nu văd nimic. Continuă acolo cu țâr, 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 țâr la telefon, mai schelălăi odată. Mă uit, bă, ce naiba o fi, aprind cu blițul de la telefon, mă duc, mă uit, aveam și telefon de căcat pe atunci. Dar nu contează, era un bliț acolo, bag eu blițul, mă uit în tufă. Erau niște ochi din ăștia așa, sclipicioși, vedeți? Sclipicioși. Și ce să fac? Că eu știam că pe la blocul ăla, de obicei, era o doamnă, Maricica mai exact, care avea grijă de toate animalele din jurul blocului. Pisici, câini, veverițe, hamsteri, codușe era să zic. Orice animal era la blocul ăla, ea avea grijă de el. Și mă gândeam că este un cățel de-al ei. Sau, bine, nici nu cred că am dus în seama neapărat că era cățel, cât că era ceva în tufa aia care schelălea. Bă, și cât mă uit eu cu blițul, îmi răspunde la telefon, știi?
Și stau și vorbesc cu ea. Și îi spun, da, vezi că am coborât, la, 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 la. Și m-am dat așa rapid, gen, hai repede sus că se, era să zic că se răcește juice-ul. Nu știu ce-i făcuse la el, dar ideea e că se ducea repede, trebuia să ajung repede să beau juice-ul. Grăbit fiind, urc, bă, și pe acolo cât timp beam eu juice-ul ăsta care mi-omoară viața mie. Păi zic, bă, tu știi vreun cățel în fața blocului care tot schelăle? Adică ai mai văzut că ai ieșit dimineața, ai dus gunoi, ai făcut ceva, ai văzut vreun câine care schelăle, că e în tufe ceva care schelăle? Și-o fi alutat din Maricica. Ea spune că nu și în gândul meu știam că n-am voie cu câini acasă. Am mai avut 3 câini și dintre care unul l-am ținut în casă, o chema Nera, era foarte mare și era câine lup din ăla, cum vedeți la poliție cum ar veni, dar full negru. Și în afară de ăla pe care l-am dus la țară la un moment dat pentru că era prea mare, călărea când eram bebeluș, am mai avut 3 câini în fața blocului, despre care o să vă povestesc altă dată. Ideea că era Naginata, fetița și Lupu, cred, dar nu-i drus să-mi iau numele ăsta, era o tanti mai bătrână de pe la geam care a ieșit repede când am pus mâna pe ea și a zis, Lupu, vino sus repede! Și am zis, ok, rămâne Lupu. Nu cel mai inspirat nume pentru că nu seamănă cu un lup, dar a rămas Lupu. În fine, așa 3 câini am... și Machu Picchu. Am mai avut și pe Machu Picchu, dar a durat foarte puțin pentru că a plecat la cineva la țară, în fine. Nu mă întrebați de unde numele astea, o să vă explic în alte vloguri, videouri, dacă vreți, lăsați-mi în comentarii, spune-ne și despre Naginata. Sigur o să scrieți asta vreodată, dar în fine. Deci nu mai avusesem câine în casă, știam că n-am voie cu el. Mama, tata și toată lumea de prin prejurul meu ziceau, nu câini în casă. Nu câini în casă. Păr, mizerie, caca, muci, pipi, toate nebunilele astea posibile. Nu câine în casă. Ok, nu câine în casă. Dar ce fac? Îi spun la mătușa mea, auzi, pot să mă duc să-l iau, să vedem măcar care-i faza cu el, că părea chiar plânge, adică chiar schelălea ca lumea. Mătușa mea, fiind foarte bună la suflet și chiar iubea animalele, îmi zice da. Așa cu o tragere de inimă, mi-au o geacă din aia de la aia din cuier pe mine, ies afară și după care mă uit prin tufe, băi, și nu mai era câinele și m-am speriat pentru că mă simțeam gen, a, o șansă ai avut, dar Giule, salvești tu pe cineva și fix pe ăla l-ai omorât, o secundă a durat. Bă, și real, mi-a luat telefonul cu geaca așa pe mine, m-am băgat printre tufe, prin toate nebunile, prin pietriș, nămol, ape, tot ce era pe acolo, nu era așa dramatic, junglă, ce era de fapt acolo, cum vă descriu eu, dar așa se simțea pe vremea aia, ok? Și intru și mă uit și dau cu blitzul, cu telefonul, să nu se vede telefonul, că era un jaf de telefon care cred că era și spart un pic, mi-era că intra apa în el, mă uit, mă bag. Bă, și ce să vezi, dau peste câine, era efectiv într-o baltă așa de nămol, nu mai schelălea, nu mai făcea nimic, nu se mai mișca, mi-era frică de el pentru că mă apropiam și mârâia. Ce puteam să-i fac? Că mi-era că, bă, ok, dacă stă în halul ăsta aici, mă gândesc că e super rău de el. Ceva nu era ok. Așa că am luat geaca aia, cu riscul să mă bată mătușa mea când vedea că i-am băgat geaca nămol. I-am băgat geaca aia, așa, mârâită, nemârâită, cum a făcut ea, în focurile disperării am luat-o așa ca un săculeț și am băgat așa și am mers sus cu ea. Când am ajuns, am bătut cu capul în geam ca să deschidă mătușa mea interfonul și toate chestiile astea, în fine, nu contează. Urc, baci la ușă tot cu capul, că na, sau cu piciorul, nu mai știu exact, dar probabil capul era mai la îndemână și o las așa jos. Într-un colț la ea pe gresie, să nu mă bată, să pot să fac curățenie și toate nebunile. Și îmi spune, bă, nu l-am mai văzut niciodată. Bă, nici eu. Nu i-a luat antimarcica că a sunat-o. Ți-ai pierdut vreun câine, știi, vreun câine micuț, maro, cu o labă ruptă, că avea o labă și acum o are, ați văzut cum are ea laba sudată, e cumva, o să vă demonstrez acum, pentru că, da, de T-Rex așa, și când stă, stă așa strâmb, gen. Am ceas că sunt palmă și nu știu ce. Și drăcia dracu pentru că nu știam cum să fac. La mătușa mea nu puteam să o las, pentru că, na, i-am adus câinele în casă, murdar, fleoașcă, s-o duc acasă la mine cel puțin. Unu, transportul nu era cel mai prietenos, că ploua și că mă mârâia și că era că literally are laba aia ruptă sau ceva, o doare și cum o car să nu o lovesc, să nu o deranjez în vreun fel. Real nu cred că mai avea putere la momentul ăla să mai facă nimic și dacă voia să mă muște nu cred că avea niciun fel de putere. Dar în fine, m-am băgat, am luat-o, i-am zis, bă, eu duc acasă, crezi că mă lasă maică mea, bă, nu contează, du-te. I-am pus așa o vorbă bună la mătușa mea să vorbească ea cu mama cumva dacă e vine cazul să o găsească pe viitoarea Tessie prin casă și mă bag eu, merg prin ploaie, o țineam pe Tessie în geacă, că altă geacă nu mai avea și nu știu de ce n-are o umbrelă în casă mătușa mea, dar nu avea. Just avea. Umbrelă nu. I-am pus geaca la câine, așa înfofolită, și merg eu prin ploaie așa, zici că eram un războinic pe cal, cum ar veni, pe drum, pe lângă cascadă, cum ajung la mine, frumos, deschid ușa cum pot, cu picioarele, intru în casă, bă, și o las, cred că am o
poză cu ea după ce am spălat-o, cum ar veni, și o las eu acolo. Asta era, nu știu exact, nu știu dacă e poza de atunci. Și am stat aici în colțul casei imediat la intrare, după ce am spălat-o și nebunel. Bine, și spălat-o n-a fost, am lăsat efectiv geaca cu totul în cadă și am dat cu dușul așa, cum ar veni, te rog nu mă mușca, dar te rog nu mă teneca, dar te rog ai grijă să nu te lovești, te rog nu te zbate, pentru că n-ai, era un câine mic. Și îți dai seama, nu știu dacă știa ce e o cadă sau cum vine dușul, se sperie gen pșș, că vine ceva repede pe ea. Și m-am descurcat, am lăsat-o aici, am lăsat-o pe jos, voiam să văd ce face. Na, am ținut-o, am lăsat-o să facă ce vrea ea prin casă. Nu se apropia de mine, nu a scos vreun sunet decât după, cred că 2-3 luni de când a stat cu mine. Nu a mâncat, avea vien la stomac, avea laba ruptă, avea un fel de început de pneumonie sau, în fine, că a stat în ploaia, cred că mai mult. Era o vreme în care ploua foarte des atunci. Și da, părinților nu le-am spus nimic, am ascuns-o, o țineam la mine în cameră, în partea asta dreaptă, era camera mea. Dacă mai știți din vloguri, mai am și niște poze pe aici, cred. Așa o țineam, aici deja când era mai ok. Nu lătra încă probabil, dar era mai ok. Sau aici e deja un pic mai mare, nu știu exact, dar aici, sub birou, cumva împachetată. Până la urmă, oricum am dus la veterinar, sunt niște bani și am fost cu ea la veterinar. În vremea aia, părinții mei ajunseseră pe acasă și au dat peste ea. Discuția real n-a fost așa de grea cum credeam eu. A fost super drăguță de la început. Nu judecați plapuma, dar vedeți, încă mai avea probleme astea pe la piele. Era super drăgăstoasă, nu lătrase încă niciodată, dar era super drăgăstoasă. S-a lipit instant de maica mea, de taică meu. Nu mi-au zis să o dau afară. M-au întrebat ce-i cu ăsta, de ce nu ne-ai spus. Le-am cam spus situația, au înțeles. Mai ales că o dusesem deja la veterinar, a fost să se îngrijă de ea. Am demonstrat că eram responsabil. Eram destul de mic, adică nu eram foarte mic, clasa 8, dar s-au îndrăgostit oricum instant de ea. Aia era toată ideea. Și mi-au zis ok, dar dacă o cere ăla care a pierdut-o înapoi. Aia a fost grija mea cel puțin câteva luni ca lumea după ce au acceptat și ideea că avem un câine în casă și toate cele. Având în vedere cum am găsit-o, nu aveam eu tot mai încrederea din lume pe oricine să o mai aibă vreodată înapoi, pentru că nu voiam să o mai văd în ce hal era atunci. Deja de pe aici era mai prietenoasă, mai nebunii. A trecut niște timp, am stat cu sufletul în gât că o vrea înapoi cine o vrea o înapoi. Că mă mai suna Maricica, doamna respectivă cu câine prin jurul blocului. O rugam frumos, fără să știe maica mea, o rugam frumos să nu-i spună oricui care întreabă dacă are, dacă a găsit vreun câine, dacă a văzut vreun câine, dacă nu știu ce, orice legat de un câine mic și roșcovan așa, cu urechi mari, de chihuahua. Toată lumea spunea că e chihuahua, chiar părea chihuahua când am găsit-o. Bă, avea un cap mic, urechi mari și un corp așa, era o bulă corpul ăla. Acum ați gândit ușa. Stați puțin, că vine invitatul special. Cassie a intrat la fix ca să-ți povestesc povestea. Câinele ăsta, după ce s-a dovedit că cine o căuta n-a fost scriptat, ați văzut, a intrat singur. Bravo, fata, ești actor profesionist. Pentru vloguri mai ales. După ce a trecut niște timp și n-a mai vrut-o nimeni cum ar veni, m-am calmat cu ideea, a început ea să se distreze cu mine, să latre, să se joace, să mănânce, să mă prind și eu de o dietă de a ei ca să nu-i mai cadă blănița, că acum e destul de mișto făcut, adică e lucioasă, e la la, dar nu mai are petele alea pe care le avea și înainte, roșețul și tot așa. Așa, acum arată super bine, în fine. Tessie, acum e super bine. Și asta a fost și clipul de astăzi, nu are neapărat un mare meaning sau poveste, sau e puțin legată de jurnal, pentru că aveam povestea scrisă în jurnal de ceva timp, dar pentru mine, cel puțin, câinele ăsta chiar e un adevărat prieten și e super mișto. De ce ai aruncat așa ceva? Băiatu, dacă tot ai rămas până la final de video, nu uita să dai un like și să te abonezi cu clopoțel dacă ți-a plăcut episodul. Iar după ce ai făcut asta, poți alege scriindu-mi în comentarii care să fie episodul de miercurea viitoare. Vreți să vă spun povestea celorlalți câinei mei din fața blocului, Naginata, Fetița, Ursul, Machu Picchu, chiar și San Bernardul, Topi, al lui taică-mă, sau Nera pe care i-am mai avut în casă, ori să vă povestesc despre începuturile canalului ăsta, când, ce și cum a luat viață, iar ca bonus, poate o să mai fac niște gameplay-uri cam vremurile alea bune. Deci stați geana pe clopoțelul ăla. Acum, haide, spor la ales. Iubiți animalele!